Bună ziua, mă numesc Cristina Ciobanu și sunt reprezentantul băncii Banca Transilvania, sucursala Roman, poziționată în localitatea Roman, județul Neamț. Vă mulțumim pentru oportunitatea de a fi aici alături de dumneavoastră, la Banca Transilvania, și pentru amabilitatea de a ne răspunde la câteva întrebări. Știm că Banca Transilvania este o bancă cu o veche tradiție în România. Vă rugăm să ne descrieți pe scurt specificul băncii în acest moment. Banca Transilvania este banca oamenilor întreprinzători din România și cea mai mare instituție bancară cu capital privat român, majoritar românesc. Banca se clasează pe poziția a treia în topul băncilor din România, în funcție de active la finalul anului 2011. Misiunea Băncii Transilvania este aceea de a sprijini dezvoltarea mediului de afaceri prin produse și servicii inovatoare oferite cu profesionalism. Valorile Băncii Transilvania pe care banca le aplică în tot ceea ce întreprinde sunt suflet, energie și idei noi. Istoria BT a început în Cluj-Napoca în 1994 la inițiativa unor oameni de afaceri din Cluj. Ideea a fost cea de a crea o bancă locală, un brand de Cluj. Spiritul antreprenorial al fondatorilor a determinat consolidarea poziției Băncii Transilvania într-o primă etapă în Cluj și ulterior la nivel regional și național, pentru ca în 2007 să se extindă inclusiv în Cipru. Banca și-a orientat la început activitatea spre sectorul IMM și, datorită cererii pieții, în scurt timp, aceasta a început să se dedice și domeniului retail. În anul 1997, Banca Transilvania a devenit prima instituție bancară din România care a fost cotată la Bursa de Valori din București. Un moment de referință pentru bancă a fost în anul 2003, când identitatea de corporație are un nou concept. Conform noi misiunea băncii, rebrandingul a însemnat modificarea logo-ului băncii, precum și implementarea unui standard nou privind unitățile sale. Strategia băncii este susținută de acționari puternici, Banca Europeană pentru Reconstrucție și Dezvoltare, care deține 15% din capitalul social, Bank of Cyprus și IFC, Divizia de Investiții a Băncii Mondiale. Vă rugăm, doamna consilier, să ne descrieți modul de organizare a băncii pe departamente și servicii și care sunt atribuțiile lor în cadrul băncii. Banca Transilvania are o structură adecvată în raport cu piața și o rețea puternică. Echipa băncii este formată din peste 6.000 de angajați, iar media de vârstă este de 33 de ani. Banca Transilvania este unul dintre cei mai doritori angajatori din România, situându-se între primele 20 de companii, conform clasamentului realizat în 2012 de Catalyst Consulting. Ea este prezentă în toate centrele economice importante din țară, având o rețea formată din peste 560 de sucursale, agenții și puncte de lucru. Principalele servicii oferite de bancă clienților ei? Desigur. Activitatea Băncii Transilvania este structurată pe 4 linii de afaceri: retail, IMM, corporate și divizia pentru medici. Banca și-a format echipe specializate și un portofoliu complex de produse și servicii pentru a se susține dezvoltarea fiecărui segment. Retail. Banca Transilvania vine în întâmpinarea nevoilor persoanelor fizice, oferind o gamă vastă de produse și servicii. Credit. Creditele se disting prin flexibilitate și dobânzi atractive, adresându-se dorințelor unui număr din ce în ce mai mare de clienți. Banca Transilvania încearcă să anticipeze nevoile clienților și să le vină în întâmpinare cu produse de creditare care să se muleze cât mai bine pe ceea ce doresc. Depozite. Banca Transilvania te stimulează să faci economii. Numărul mare de tipuri de depozite demonstrează flexibilitatea de care dăm dovadă atunci când dorim să te ajutăm să economisești. Dobânzile oferite sunt foarte avantajoase. Contul curent, carduri. Banca Transilvania ocupă locul 3 atât în topul băncilor emitente pe carduri, cât și în topul băncilor acceptatoare de carduri, având peste 1.900.000 de carduri emise și peste 16.000 de terminale instalate pentru acceptarea cardurilor la plată. În prezent avem o cotă de piață de 15% pe piața cardurilor, atât pe partea de emitere, cât și ceea ce privește acceptarea cardurilor. BT24, ceea ce este internet banking-ul, Western Union, care este o metodă rapidă și sigură de transfer de bani în euro, USD sau moneda națională, lei. Western Union face posibil transferul de bani între persoane fizice și prin serviciul Wilco. Direct debit, Banca Transilvania îți oferă posibilitatea achitării facturilor direct din contul curent. Operațiunea se desfășoară automat, fără a mai fi nevoie de niciun drum la bancă, fără întârzieri, fără bătăi de cap. Fonduri de investiții. Avantajele investiției în fondurile noastre administrate de Banca BT Asset Management SAI
se constituie în servicii de calitate oferite clientului, iar portofoliul diversificat al acestora reduce riscurile prezente în operațiunile din piața de capital și maximizează profitul. Mai mult confort la plata facturilor. Pentru plata facturilor ai acum mai multe opțiuni, mai comode și la fel de sigure. Poți alege cea mai confortabilă soluție pentru tine gratuit. Asigurări. Banca Transilvania s-a gândit la timpul și costurile clienților și de aceea în toate unitățile Băncii Transilvania pot fi încheiate și polițe de asigurare, la cele mai bune oferte de asigurare și protecție ale partenerilor noștri, Grupa MA și Egan Asigurări de Viață. Pe partea de corporate. Profesionalismul și dedicarea personalului specializat face posibilă construirea unei oferte flexibile, menite să răspundă nevoilor și exigențelor impuse de desfășurarea și dezvoltarea afacerilor clienților. Serviciile și produsele personalizate, puse la dispoziție de Direcția Corporate Banking a Băncii Transilvania, asigură acces facil la finanțări. Contul de business, Banca Transilvania îți propune un tratament clasa business. Credite ai la dispoziție, credit pentru nevoi temporare, credit pentru capital de lucru, credit pentru investiții, credit proprietăți imobiliare pe firmă. Business banking. Avem experiența și putem să te susținem și să venim în întâmpinarea ta cu soluții potrivite, adaptate afacerii tale. De aceea am creat pentru tine cea mai bogată platformă business banking pe care ți-o oferim la clasa business. Trezorerie. Banca Transilvania, prin Direcția Trezorerie, vă pune la dispoziție servicii personalizate, asigurându-vă acces facil la piața monetară, valutară sau de capital. Credem că o parte însemnată din succesul acestor operațiuni depinde de informația promptă pusă la dispoziția clienților, de asistență, de specialitate și de viteza de tranzacționare. Carduri business. În prezent, oferta de carduri business a Băncii Transilvania este formată din 3 astfel de produse. Un card business poate fi un card de debit sau un card de credit. Clubul Întreprinzătorului Roman, Banca Transilvania, crede în spiritul antreprenorial românesc, având un rol natural în sprijinirea clasei antreprenorilor români. Așa s-a născut Clubul Întreprinzătorului Român, o inițiativă a Băncii Transilvania prin intermediul căruia se oferă suport și acces la consultanța segmentului de afaceri. POS și e-commerce. Ești comerciant? Vrei să-ți crești vânzările? Vrei o metodă simplă de încasare a banilor cu cardul? Încearcă una din opțiunile noastre. Bank Assurance. Banca Transilvania s-a gândit la timpul și costurile tale prin atașarea la creditele garantate cu garanții materiale a unei asigurări pentru acestea. De acum va fi mult mai simplu să închei, dacă dorești, asigurarea bunului cu care vii în garanție prin intermediul Băncii Transilvania. Fonduri structurale. Banca Transilvania susține companiile în dezvoltarea proiectelor finanțabile din fonduri europene, oferind informații, servicii de consultanță și soluții de finanțare. Cum sprijină banca pe tinerii antreprenori? Aveți programe speciale care să ajute și să încurajeze crearea de noi afaceri pentru tineri? În condițiile unei volatilități pronunțate și a multiplelor incertitudini a mediului economic local, național și european, Banca Transilvania a lansat în premieră pe piața românească contul primul an gratuit, destinat întreprinzătorilor aflați la început de drum, cu firme care nu au împlinit încă 12 luni de la funcționare. În completarea produselor simple și rapide dedicate companiilor, Banca Transilvania a lansat acest produs, deoarece susținerea întreprinzătorilor aflați la început de drum poate fi una dintre premisele revenirii economiei românești. De asemenea, Banca Transilvania și-a propus să susțină firmele în cea mai importantă etapă a acestora, cea de început, tocmai pentru că primele 12 luni sunt decisive pentru un start bun pe piață. Pentru 2013, Banca Transilvania sucursală Roman își propune menținerea titulaturii de banca oamenilor întreprinzători, care într-o conjunctură defavorabilă, determinată de dificultăți economice interne și externe, nu-și pune problema plecării atunci când e greu și nu renunță la a crede în spiritul antreprenorial românesc. Știm că toate băncile oferă și servicii online. Care sunt serviciile pe care le oferă Banca Transilvania? Serviciul se numește BT24, este noul produs pe internet banking al Băncii Transilvania. BT24 asigură acces rapid și sigur, prin intermediul internetului, la conturile proprii, oferind în același timp și posibilitatea de a realiza o gamă vastă de operațiuni bancare. Serviciul este disponibil 24 de ore din 24, putând fi accesat de oriunde de pe glob, de pe orice computer conectat la internet. Mulțumim! Noi vă mulțumim și vă mai așteptăm! La revedere! La revedere!